Salut și bine v-am găsit! Astăzi vom vorbi despre ce este rabul uscat și cum diferă marinarea cu rab uscat de una clasică. Raburile sunt amestecuri uscate de condimente, sare și zahăr, spre deosebire de marinadele clasice care conțin întotdeauna și un lichid. Eu folosesc raburile uscate atunci când pe lângă aromă și gust vreau să obțin și o textură deosebită a cărnii. De fapt, cel mai simplu rab pe care îl folosim în fiecare zi este sarea și piperul. Dar mie îmi place să dau ceva mai multă savoare preparatelor mele, de aceea folosesc raburile V6 barbecue. Motivul pentru care prefer marinarea cu rab uscat este tocmai faptul că nu trebuie să dau niciun lichid. Carnea marinată cu rab uscat va forma imediat o crustă delicioasă, iar în interior va rămâne moale și suculentă. Vom pregăti un piept de pui întreg la grătar, marinat cu rab V6 barbecue cu usturoi. La 1 kg de piept de pui vom folosi un plic întreg, nu este prea mult. Presărăm rabul uniform. Masăm carnea bine. Condimentele trebuie să adere cât mai bine. Procedăm la fel pe ambele părți. Apoi împachetăm totul strâns în folie. Carnea astfel marinată va merge la frigider între 2 și 12 ore. Vă recomand să o lăsați la marinat peste noapte. Vom folosi și un termometru pentru carne. Este important să gătim pieptul de pui foarte bine, dar nu excesiv. Așezăm carnea de pui pe grătar, într-o zonă fără flăcări și închidem capacul. După 10 minute, întoarcem carnea. După alte aproximativ 15 minute, temperatura în interiorul pieptului de pui a atins 75 de grade, deci este gata. Îl putem servi. Are o crustă delicioasă și aromată, iar la interior a rămas moale și suculent. Poftă bună!